Slăvit să fie Domnul. Biruința. Biruința nu e în carul lui Sisera filisteanul, nici în tabăra de hulă a lui Goliat dușmanul, nici în mâna cea vitează încleștată pe oțel. Biruința o dă Domnul celor ce se încred în el. Biruința nu e oastea sirienilor năvalnici, nici în faraonii mândri, nici în sabalații falnici, nici în șir de batalioane, nici în turnul de granit. Biruința e credința tare până la sfârșit. Biruința nu ia morții, nici a molii mei de amează, a săgeților în goană roibului care neghează. Biruința e credința și-o păstrăm până la sfârșit. În Hristos care pe moarte, moartea în veci a biruit. Biruința nu e în carul pregătit de bătălie, nici în ură învărșunată și hămată la mânie. Ea e partea celui care, blând, așteaptă răbdător, Dumnezeu să-și împlinească voia sa încetişor. Biruința-i calea crucii, ipotecă prin prigoană, drumul până în Ghețimane, din Golgota la coroană. Treapta Domnului câștigă biruința neînduios, biruința-i umilința și răbdarea lui Hristos. Amin, amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți.